Cu mâna aia greață. Și pe aia rotundă va sări. Dacă ți-e greu cu ea... Nu mai e ea. Îi dau de mâncare și sare frate. Ce? Ce tu tragi așa? Când are porniri de așa, e greu și cu bază joasă. Doamne, Doamne, trebuie să ținem cont calculul, deci plătiți dacă n-a sărit. Nu, ce țac-țac. Să învețe după sunetul ăla să exercite. Dar dă și ceva. Uite, acolo a ocolit și totuși a primit, i-a băgat în joc. Se face și voi la fel. Dacă n-ascult, totul să-mi dați. Poate ascult la comanda următoare. Mergem pe asta, că orice facem trebuie să primim. Da, eu sunt de acord cu asta. Uite, tati, ceva cineva... Cum sunt oamenii de la cine? Dar să spuneți numai într-o singură propoziție. Atunci, propoziția ei vor să primească tot indiferent ce fac. Da, și de situație. Și de situație. Asta a dat restare. Mai dai să facă. Eu cred că vrea să tu la cum. Uite.